Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Astăzi aș vrea să ne uităm la un text din Scriptură unde să încerc să ți arăt altfel sau printr-un exemplu practic din Scriptură ce am încercat să împărtășesc ieri când am vorbit despre faptul că adversitate poate să fie un semn. Un semn că te miști în direcția care trebuie. Un semn că de fapt faci un lucru la care chiar trebuie să insist. Există un motiv pentru care spun când, de exemplu, este weekend de foc, când cântăreți, aduceți un cântăreț cu arfă, e această expresie care zic, dacă poți să vii, vino. Dacă nu poți să vii, vino. De fapt, realitatea este, cu cât ai împotrivire să te duci la o întâlnire, s-ar putea ca această întâlnire să aibă un impact semnificativ în viața ta. De aceea ziceam, dacă nu știi să observi și să înțelegi adversitate, vei pierde multe lucruri importante. De exemplu, am obiceiul să... Dau doar un exemplu. Hai să zic, ai obiceiul să te duci duminică la biserică fără problemă, da? Dar într-o duminică apar tot fel de probleme să nu ajungi. E tocmai duminica la care trebuie să ajungi. Că nu poți să te duci, atunci trebuie să te duci. Dar nu ai cum să reacționezi așa dacă nu înțelegi taina adversității. Că există un moment unde tocmai pentru că nu poți să mergi, atunci trebuie să mergi. Pentru că atunci este ceva special pentru tine. Și lumea nevăzută a văzut asta. Și vrea să te împiedice. Ți-am zis, dacă niște magi pot să se uite la cer și să știe un împărat s-a născut în Israel, îți garantez, entități spirituale pot observa activități spirituale și să știe cine va fi binecuvântat anul ăsta, cine va trece la alt nivel anul ăsta, cine este planuit să fie promovat anul ăsta. Și se vor aduna să pună tot fel de piedici ca să nu se întâmple. Și dacă nu ești atent, poți să treci lângă o mare binecuvântare, pentru că nu înțelegi taina adversității. Luca 8. Voi citi câteva versete, poți să citești de la versetul 22 până la sfârșit, dar eu voi sari ca să nu fiu lung. Zice așa Biblia, de la 22. Într-una din zile, Iisus s-a suit într-o corabie împreună cu ucenicii lui. El a zis, haideți să trecem dincolo de lac și au plecat. Pe când vislau ei, Iisus a dormit. Pe lac s-a stârnit un așa vârtej de vânt că se umpla corabia cu apă și erau în primejdie. Au venit la el, l-au deșteptat și au zis, Învățătorule, pierim. Iisus a sculat, a certat vântul și valurile înfuriate care s-au potolit și s-a făcut liniște. Apoi a zis ucenicilor săi, unde vă este credință? Hai să-ți fac o paralelă. Este o altă împrejurare, bine, sunt mai multe, dar o altă împrejurare, unde Domnul Iisus zice, unde vă este credință? Și era vorba că ei nu au reușit să exerseze autoritatea lor, adică să scoate un demon. Și Domnul Iisus zice, unde vă este credința? Până când o să fiu cu voi. Aici
nu este doar că s-a ridicat o furtună. Când Domnul Iisus ceartă vântul și le spune unde vă este credință, da? Le spune unde vă este credință, e pentru că, în mod normal, ei ar fi trebuit să exerseze autoritatea lor. Ei ar fi trebuit să deosebească că aici furtuna asta nu este doar o furtună. E ceva spiritual în spate. La fel cum corabieri din vremea lui Iona, de ce au tras la sort? Pentru că și-au dat seama că nu, furtuna asta nu este natural. Ne stă împotriva, dar nu este natural. Această furtună nu este natural. Dacă înțelegi lumea spirituală, e foarte simplu să-ți dai seama de ce s-a ridicat această furtună. Trebuie doar să te uiți ce se întâmplă după ce ei depășesc furtuna. Atunci vei înțelege ce anume această furtună cauta să împiedice. Uite, Biblia zice când s-a potolit, Biblia, furtuna, versetul 26, au venit cu corabia în ținutul Gergeșenilor, care este în dreptul Galilei. Când a ieșit Iisus la țară, l-a întâmpinat un om în cetate, stăpânit de mai multe dragi. De multe vreme nu se îmbraca în haină și nu și avea locuință într-o casă, ci în morminte. Da? Era un demonizat. Acum, unde vreau să atrag atenția ta, dar se numește legiune, erau mai mulți în acel om, dar aș vrea să citim la versul 32. Acolo, pe munte era o turmă de porci care pașteau și dragi au rugat pe Iisus să le dea voie să intre în ei. El a dat voie. De ce l-a dat voie? Asta altă dezbatere. Dar Domnul Iisus nu greșește. Există un motiv pentru care l-a dat voie. Da? În fine, alt subiect. Dragi au ieșit din omul acela, au intrat în porci și turma s-a repezit de pe râpă în lac și s-a înnecat. Ok, stăm un pic. Porcii respectiv treceau pe lângă marea asta de săptămâni sau de nu știu cât timp. Niciodată n-au simțit nevoia să facă baie. Dar cum au intrat acele duhuri de ele, s-au dus să aruncat în mare. S-au dus să aruncat în apă. Nu trebuie să gândim mult să înțelegem că durile l-au împins să se ducă în apă. Dar de ce durile au împins porci să se ducă în apă? Ai. Ok. O să spun totuși așa. Dacă studiem Scriptura, o să înțelegem și o să vedem că există entități care trăiesc sub apă. Hai să le numesc entități. Nu mă refer la pești sau la flora care există în ocean, da? Nu mă refer la asta. Există, hai să-i numesc doar entități care locuiesc în mare. Nu ți se pare interesant că Domnul Iisus se îndreaptă să elibereze un om care e plin de duhuri, care au afinitate cu marea. Și când el pe mare, când el este pe mare, se ridică furtuna. Tu crezi că este o întâmplare? Nu este o întâmplare. Acea furtună, acea adversitate, acea împotrivire era un semn că acolo unde se duce unde trebuie. Dar era un semn că unele forțe l-au și văzut și au vrut să le împiedice să ajungă acolo.
Pentru că, uite ce zice chiar textul. Când el a ajuns, nu l-a așteptat primarul din insulă. Când a ajuns, cine l-a întâmpinat? Versetul 27. Când a ieșit Iisus la țară, l-a întâmpinat un om din cetate stăpânit de mult drag. Cum a ieșit, l-a întâmpinat. Pentru că durile respectiv l-au văzut. La fel cum Domnul Iisus, fiind un om spiritual, putea să fie pe țarm și se ruga și putea să vadă ucenici cum le este greu să vislească. Asta este o altă întâmplare, când mergând pe jos pe ape, către ei. Dar putea să vadă departe. Da? O caracteristică a durilor este că ei pot vedea destul de departe. Tu te pregătești să în vizită, poate. Sau te pregătești să te duci să evangelizezi. Să vorbești de Domnul. Dacă persoana care tu te duci să ajut, e locuiți de niște dururi. Durile respective, înainte tu să ajungi acolo. Ei știu. Cu tare se pregătește să vină. Și uneori poți să-ți spună piedici. Uneori. Că nu totdeauna au control asupra unde vor găsi o ușă. Hai să zic, nu totdeauna găsesc o portiță sau o ușă unde să acționeze. Dar dacă găsesc, vor încerca. Astea sunt lucruri care trebuie să le știm. Adversitatea poate să fie un semn că întunericul a văzut ceva. Și întunericul vrea să împiedice acel ceva și atunci se manifestă în tot fel de adversități. Pentru a te împiedica, pentru a împiedica să se întâmple acel lucru extraordinar de bun. Astea sunt lucruri care trebuie să le știm. Dumnezeu să te binecuvinteze.